Vrei o potență sănătoasă? Ia aminte câteva lucruri. Ca să ai un act de lungă durată, este necesar să ai o alimentație sănătoasă, bogată în fructe și legume, vitaminele necesare. Nu folosi produse care sunt procesate, nu folosi produsele prea sărate, prea pipărate, prea iuți. Mănâncă o mâncare obișnuită de casă. Nu folosi fast food-urile. Elimină sau reduc consumul de băuturile alcoolice, băuturile carbogazoase, energizantele și reduc numărul de cafele pe zi. Fă mișcare în fiecare zi. Ocupă-te cu sportul, aleargă, fă fotbal, merge la not sau fă exerciții în fiecare dimineață și în fiecare seară ca să poți dezvolta masa musculară și să poți ridica nivelul de testosteron. Consumă fructele și legumele proaspete ca să ai vitaminele necesare în organism. Consumă semințe în fiecare dimineață și seară. Ia vitaminele necesare care trebuie organismului pentru a avea o imunitate ridicată și pentru a menține organismul să fie energic. Ca să ai un act de lungă durată, trebuie să ai vitaminele necesare, trebuie să ridici masa musculară ca să ridici nivelul testosteronului, trebuie să ai spermatozoizii activi ca actul să fie de lungă durată. Și plus, pe lângă aceasta, trebuie să mai ai circulația sângelui să fie bună, să fii liniștit, să nu fii permanent stresat. Dacă îți dorești mai multe detalii și vrei un tratament potrivit, scrie-mi: da, vreau tratament, dă-mi urmărire și eu revin cu soluția în privat.